Încep. Da, hai. Data mai ne-am găsit la un nou vlog după ce a fost challenge-ul cu ardeiuți. Mi s-a trecut asta, bun. Astăzi mă arăt de un prietenul nostru Florin, de Vlad cameramanul, să spunem așa. Gigi, yeah! Și Mari și un portar Mircea. Salutări. Mircea! Salutări și Mari, gratis. Dați-l pe Mircea. Cine trage primul? Eu. Hai că trage Mari. Stăm în spate. Deci eu, gata, bă? Gata. Hai. Hai. Hai, mai mult. Obdr. Ușor. Hai. Și? A dat gol! Bine, Mari! A doua Florin și al treilea voi fi eu, putem Vlad și al treilea nu. Bă, dar când o să dau eu, cine o să filmeze? Eu. Bine. Ok. Deci mâine are 1-0 mâine. Hai, bă, vârstă. Ia. Acum. Stai așa că la nu mai poate. Deci a dat fix pe lângă. Ce rateu. Hai, acum rândul lui Bebe. Canal în descriere. La Bebe. Mănâncă câinii pe Marian. Ia! Mamă, și acum eu dau. Acum dă Vlad Ha. și filmez eu. Uitați-l pe Vlad. Știu pe Vlad. Hei, Vlade! N-ai dat. Zic eu. Ai, bubu de te. Și... Ia. Ia. Hai să mai încercăm. Hai să mai încercăm încă o dată. Hai conduce. Să nu uitați să dați un like dacă vă place. Da, bă, uite-mă și pe eu acum, că dau. Hai, Vlade, vino ca să filmezi. Stai așa. Hai. Bă, vezi că trebuie să filmezi și unde dă cu mingea. Hai. Avem un portar mai slăbus, da? Merge. Cum dă? Mari. Hai. Mamă, dar Mari e meche. Toți murule. Ok. Haide, hai. Și. Gol, Mari. Bine, tu, Mari. Te mănâncă câinii pe acolo. Hai, acum dă Florin. Hai, vină bă, cu a. Am dat încă o dată. Ok. Ok. Deci cât a fost? Hai, Florine. Hai, că o dă pe asta. Și... Gol. Pe lângă. Direct pe lângă. Bun, nu o să mai Vlade, dar și cam atât cu acest film. Mare este pe primul loc cu 2 și Mircea cu 0, că nu vrea să tragă. Da, o vedem pe Vlad, eu cu 0, Florin cu 0. Bă, ăsta, câinele meu stă în cadru. Hai, Vlade. Hai, Vlade. Urcă-te mai mult. Hai, Vlade. Gata, Vlad, gata, Vlad. Hai, Dai, bă! Perfect, pe lângă! Până la cu aceea a fost Mari, eu, Florin, Și Vlad. câinele meu și Mircea. De mai căutarul Mircea, nu se că a călcat pe ea. Dă bă și la vedere! A fost Florin, Vlad, Mircea și Mari. Pa, pa! Dăm cu călupri. Bă, mâncăm mai și mai.